Bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca Standoff 2. Uitați-l aici, stăm play. Vorbesc mai tare că este muzica pe fundal și nu mă auziți prea bine. Uite, s-a băgat de vreau să joc de fuze, modul meu preferat. Hai să ne bagă, uitați aici mă cheamă numele. Dacă vrei să mă băgați la prieten, uitați numele, ID-ul, tot ce vă trebuie. Îmi dați și o să vă dau o să facem când vă face live, ne jucăm cu abonații Roblox, Fortnite și Standoff care vreți. N-am prea pe cont ăstea, să-ți da ca ăsta. Uitați-l aici, să-i dau respectul. Nu m-am apucat. Ați vrea la teroriști, nu vreau la deflăiați. Că-mi plac mai mult arme de rol, dacă acolo fac. Hai să ne bagă acum automapa Sakura, ok, bun. O, e bună asta de teroriști, de ceilalți nu mai știu cum îi chemau. O să nu la Standoff, că nu m-am jucat de un an jumate, deci nu mă ziceți că nu că știu. Să mă bag la teroriști, deci nu s-a mai băgat cineva bun. Acum la început, uitați armele de la teroriști, ia să vă lăsați, că n-am apucat, uitați-l aici. Uitați puțin cum făceam ca să vedem. Opa, la crowd. Stați puțin, că nu mai știu, v-am spus că nu mai am jucat de mult. Spray-urile n-am, cine știe ce. Asta pot să pe ăsta. Original încă. Dacă începe acum. E bine, trebuie să caia ca ăsta. Oh, l-am bomba în prima rundă, m-am dus. Mi-ați dat mie bomba fix să mă dau cu pistoale. Mi-au un P300. Bun, nu îmi să băgăm că beau. Nu merg de nada dacă vin mai mult. Hai că vine betă. Mă las pe mine cu bomba. Bun. Deci îl las pe ei, îmi face că eu am bomba. Asta e nasolică. Așa te colci. Mergeți să vedeți dacă e zona curisată. Dacă sunt cine vă cam. Hai, repede, plantează că eu dată bombă până acolo. Pădureu. Bun, am apus. Cam pe 10 arată mor de la bombă, nu-i nimic, cam numai pistol. O am armă. Acolo, că dacă se cineva la bombă, uite, pot să dau laser. E bine că să n-aș și cei, nu pe aia. Bine că nu-i nimeni cine să dea. Mai sunt eu aulă. Numai. Să plăcă în farmă că s-a căpat. Îmi place, nu bine dacă vă face. Bine, măși. Bun, să nu am și noi acum ceva. Nu am apucat. Am bani și să grenade, dar nu te mai... Nu se bine. Gata, uitați-vă. Am să le acolo. Bun. Bomba să nu aduc bomba. Bun, vă că la aici prin spate. Bomba să nu. E stres să punem bomba pe tine, scrie că mor tu, să pierzi de bomba, stres să rău, eu n-am ceva. Numai aia care joacă Standoff cu fie. Vă că să sunt mă duc să verific un pic. Au. Mai că-i rup așa.
grenade, nu mai mult. Voi, poate într-o rundă o să ne luăm sniper. Ne știi? Am luat niște grenade de pe jos, una normală, dacă bomba e prima îmi face tășnic, bine asta. Da, are bune IP. Ia, verificăm. Asta un băie. Ce fie îmi face aici pe lângă, aici de obicei sunt mulți. Da, am murit unul de al nostru în direcția asta de da, îl văd pe hartă. Eu îl văd pe acolo. Uite să sar. Cum să răi, frate, în jocul ăsta? Eu știu că asta să răi, dacă poți să ai pe FC de multe ori. Dar trebuie să luăm pe jos și pe acolo. Uite-i că ăla cu bomba. Hai, de ce nu să nu... L-am cam bomba în 50 de secunde și mai nu am pe ăla despre ce vreau să bate la bomba. Și ceva mă bag riscant, dacă mor. Zice că, bă, n-am vrut ăsta. Am vrut asta. Bă, face ăsta niște... Acum unde e pipilăul ăla? Alt. Că văd mai numai doi, că nu tot ce-am dat vin echipa era mică. Mai ce bine că m-am băgat aici și nici a luat aici pe ăla. Aici e multă. Bă, unul pe spate. Iată cum e. Aoleu, bomba a murit, nu-i bomba pe jos. Nu, pe la spate, bă, pe la spate, vezi? Vede de ăsta. E pe la spate, pe la spate. Hai nu, ăsta, frica. E primul la 8 luni, de hai că mai avem șanse totuși. Efectiv sunt doi și cei mai buni de pe planetă. Da, nu mai fac acest găsesc ce sniper mi-a luat în mila pe ăsta. Și la sniper e bine să ieși un pistol bun, de ce mi-au dat pistole. Bun. Acum ce o să încerc să mor că ei sunt doi. Oh, am murit ăla cu bomba. La mașina mă. La bombiță. Da, cred că am murit de pe. Pentru că n-a să plantez acum. Mă sunt eu cu mine. Dacă văd un punct roșu pe hartă, e că mai rău când se duce. Efectiv, cu sniperul, n-am ce să fac cu sniperul. Da, mai bine mă întorc la ca. Să se bată, că n-am ce să facem altceva. O să pierdem. Dacă se duce. E bine că se duce. Ce cu tip tras, mă? Da, pierdem mai 20 de secunde și nici n-am găsit unul dintre ei și dacă găsesc tot o să moară de la ăia cu bariu. O pași pe lângă el, e mort. E mort ca o pași pe lângă el. Ce v-am spus? E cucit, fii atent de nu. E cucit. Nu mai mă risc acum, nici nu mai am bani de sniper. Îmi cumpăr acasă. Am cucitul de foldeci, ca să știți. La ce caut, fost mai repede cu cucitul, spune și dacă le-au putem.
și începe sezon. Și îmi cucit o mână completă ca să aibă speed-ul mai mare. Gata, ce întoarce. Bomb has been planted. Bomba asta. Mă duc, cred că o și nu cred că să mă de la bombă. Nu ca putut să tot mă intrat la altă. Ce pot să-și trag mai bine. O, deci pe hartă la simplu. Aolea, plec aici. Aolea, mor cineva pe cineva mai bine. E că va bobi mai bine să o mai departe. Mai pe hartă. Bine, mă rog, nu. Vreau bomba. Dar ce-a murit. Eu nu. Bun. Momentan. Nu, vreau să încerc controlul de fal. Să văd dacă nu să încercăm și nou game-ul de Summer de vară, să vedem cum este. S-a dus la mine și seama cu ăla cu acolo. Da. Să vedem cu pasifiile noastre. Bomba aici. Bomba se plantează acum. Plantează mă o dată bomba. Vine teroristul! Cam pe și uitam. Că și asta vreau să-mi iau altă armă următoarea rundă. Vreau să încep. O la fană. Să cum o lovin unii. Deci vine la flash. Bomba. Bun, hai să ne luăm ăla, mă, falul, da. Să văd dacă e bun sau nu, să-mi zice dacă am făcut. E foarte bun, mai degrabă să facă bomba, că de-aici mă și plantez bomba. Oare cum trageți curios? Dacă la animația s-a mai ciudă, ce cum. Chiar că și ciudă. Are vizorul cum trage. La directul de asta. Să ducăm. Deci, îi plantează. Deci, și voi faceți pe CSGO și pe stand-ul mereu când câștigați asta, trageți cu arma în sus. Îmi iau totul. Asta ce B. E bun. Dacă molotovul și-a încercat să mă moare, că poate și prietenii voștri să vă moare molotovul. Că dau repede grenade acum că știu. Bun, ce flash mi-a luat în gură. Altă bombă. Asta e. Că dă bomba jos și nu-i bine dacă o dă. Îmi pierd, da, o dă. Ce are, nu mai cu ceilalți și după aia cred că o să băgăm Summer-ul, lăsăm pe alt episod, da, mai bine. Mă bag, uite. Ce să fac, ce să mă bag. Să-ți băgau, trebuia să-mi iau smoke-ul, bombul, că pe A e bun smoke-ul. Pe B nu e prea bun. Pe mapa asta. Zic, asta e cu amiforne, dacă nu avea sus respectiv. N-am zis smoke-ul. O prost, am mai dat și el la picat.
ce câte kg de fut la fix pe la omul. Să ducă să planteze bomba ca să câștigăm. Dacă nu are forță. Nu, mai e numai pipilul ăsta și n-are bomba acolo. E tocmai acolo. Durează foarte mult runda, cam 20 de minute o rundă transmitere. Nici n-am terminat runda, mai e destul de mult. Deci, da, cred că o să terminăm ăsta alt episod pentru să fim teroriști. Și după vom încerca și Summer-ul. Ce să-mi iau, mă duc pe 90. Bomba se duce în B, știți că mă duc în A. Când mă duc în A, bomba se duce în B. Și când mă duc în B, bomba se duce în A, sau nu să zic. Am repetat aceeași chestie. Aoleu, ce nasol lui. Că nu știu unde play. Văd că unul deja au murit. Mă plantează bomba repede. Nu mă aștepta. Bomb has been planted. Bun, bine, bine. 40 de secunde și bubuie, hai. Ce flash mi-a luat în gură. Nu vedem flash. Apărați măcar bomba aia. Apără bomba. Mai încă unul. Bine, mă, mai încă doamne tot. Hai de tot să se dă grenada. Bă, nu am câștigat. Bine, mă. Stai că ce am primit eu. Unde sunt? Bă, la nu mi-a dat nimica. Bă, am fost locul 2 mai bun în echipă și nu mi-a dat nimica. Ce prostie, bă. Bun, acesta a fost episodul. Ne vedem pe alte episoade standoff, de orice. Ne vedem pe alte episod. Pa, pa!